început ca și orice birou de arhitectură cu case. Avem și lucrări pe partea de industrial. Horeca, birouri. Lucrăm de la urbanist, PUD și tot ce e în zona aia, pe partea de arhitectură și pe partea de design interior. Deci avem o plajă foarte mare de acoperit cu ce putem face. Pe zona de software, programul pe care îl folosim e Archicad, evident. Și eu am început încă din facultate să lucrez la un template de prin 2011 și am tot construit pe el și acum avem un template destul de complex pe care odată la câțiva ani îl reiau de la zero, dar îl completez în cursul lucrului sau, mă rog, când se ivesc problemele. Deci asta e prima bază, să zic așa, pe care lucrează birou. Dar ne focusăm foarte mult pe partea de BIM, să avem cât de automatizate toate informațiile, să avem în fiecare element introduse proprietăți, să fie extrase toate informațiile cât de automatizat. Deci încercăm pe partea asta să optimizăm un lucru. Asta pe lângă partea de template-uri de documentații scrise, care trebuie să meargă cât de simplu, și am făcut și un site intern în care am introdus tutoriale pentru orice mod de lucru, procedură, sistem pe care îl avem în firmă. Asta înseamnă de la modul în care răspundem la mail-uri, la modul în care organizăm documentele, la legislații, extrase din legislații, proceduri de abordare a etapei de concept, grile de conținut pentru PT, pentru DTAC, toate documentele și informațiile necesare pentru a depune avize la instituții. Deci cineva care intră nou în birou, partea asta de onboarding e aproape neconsumatoare de timp la noi, pentru că au acces la site-ul ăsta, dacă au o întrebare o pun acolo în site-ul intern și află răspunsul fără să pierdem cumva timpul pe un onboarding foarte complicat și consumator de timp. Avem tot felul de formule automatizate, Excel-uri care calculează eficientizarea oamenilor, să știm că se lucrează orele contractate. Sunt foarte multe lucruri în background-ul biroului care cumva funcționează în paralel cu ce face lumea efectiv pe arhitectură. Și acum am câștigat și un proiect european de digitalizare în care o să le automatiza și mai tare. Și pe partea asta de hardware, evident, sunt stațiile de lucru pe care trebuie să ruleze Archicad foarte bine, dar și o parte de servere pe care o folosim destul de intens în birou, adică avem server de date și până recent, când am trecut cu licența pe partea asta de cloud la Archicad, foloseam BIM Cloud-ul local și acolo trebuie să avem foarte multe setări făcute ca să meargă cum trebuie. Evident, avem și alte servicii, să le zic așa, pe partea asta de server. Avem un server de prelucrat imagini din dronă, folosim destul de mult și drona pentru evaluarea inițială a terenului și pentru partea de șantier și evident și pentru partea de final, când să putem face niște filmări, niște poze din dronă care sunt destul de spectaculoase. Da, urmează să introduci un AI ca să fie pe server. Da, să fie un AI local. Da, trebuie cumva să fii pasionat și pe partea asta de IT. Și avem chestia asta. Suntem clienți consol din 2019. Nu, din 2017. Din 2017. Din 2017, prima licență. Archicad-ul e la baza a ce facem noi și atunci, deocamdată, nici nu putem să ne imaginăm să lucrăm cu alt program. Da, și conceptul a fost alături de noi pe partea asta de troubleshooting, când nu găseam nicio soluție, nu se mai întâmplă să ai bug-uri sau alte chestii care nu știi să le rezolvi. Sunam la Consoft, intrau la noi calculatoare să ne arate sau să descoperim împreună cei. Mai de mult aveam un pic mai mult timp cât căutam și noi, rupeam internetul să găsim soluții, dar în ultima vreme tot mai puțin timp avem și atunci partea asta de troubleshooting ne ajută foarte mult. Pe lângă asta și prin evenimentele pe care le facem, am învățat foarte multe și de la alții care folosesc Archicad în România. Evident că sunt filmulețe pe YouTube din Australia și din America, nu se aplică la noi și atunci chestiile aplicate la noi, cred că acolo le-am văzut la evenimentele Consoft. Consoft a fost alături de noi și în evenimente culturale, în Ordinul Arhitecților. A avut parteneriate
pe zona de Bacra, acum ediția trecută. Deci și acolo ne-a ajutat să propovăduim Arhicadul către colegi, care evident e cel mai utilizat în zona asta noastră din Transilvania, de arhitectură.